Declarația politică se numește Condamnarea patriotului român Dușan Pârvulovici, românii din Timok prigoniți cu procese politice în Serbia. Vineri 25 iunie 2021, adică peste două zile, mă voi duce să execut pedeapsa cu închisoarea, după mai bine de un deceniu de procese politice duse împotriva mea de autoritățile sârbești, pentru că am ținut sus steagul neamului nostru românesc în partea dreaptă a Dunării, în Valea Timocului. Românii, numiți local vlahi, sunt români. Nu există limbă vlahă sau grai vlah. Noi aici vorbim doar limba română. Merg înainte, nevinovat, dar cu demnitate, cu fruntea sus. Trăiască neamul nostru românesc. L-am citat aici pe Dușan Pârvulovici, patriot român din Valea Timocului. Stimate domnule președinte, această declarație politică aparține Congresului Românilor din Serbia, format din Partidul Neamului Românesc, Grupul Intelectual Român, Asociația pentru Cultură a Românilor Vlahilor din Serbia, Ariadne Filum, Societatea Românilor Vlahilor Traian, Asociația Femeilor Ortodoxe Sfânta Maxima, Perspective Tradiționale Inovative din Valea Timocului, Comitetul pentru Drepturile Omului Negotin, Grupul Studenților Timoceni în România, Români din Homoli și este susținută de Biserica Ortodoxă Română din Valea Timocului. Congresul Românilor din Serbia este instituția de cel mai înalt nivel în cadrul comunității române din Serbia de răsărit, unde locuiesc aproximativ 300.000 de etnici români. Și atrage astăzi un puternic strigăt către țara mamă privind situația românilor din Serbia, supuși unei asimilări etnice forțate, fără drepturi civice, politice, culturale și religioase, fără drept la limba maternă, prigoniți de statul sârb, inclusiv în justiție, pentru descurajarea lor totală și definitivă. Dușan Pârvulovici este unul dintre primii români din Valea Timocului care au ridicat steagul identitar, alături de alți frați de sânge și de grai, precum preotul Bojan Aleksandrović și liderii politici Predrag Balašević, Zaviša Jurš și alții. Statul sârb a dus procese politice încă din 2003 împotriva românilor timoceni. Asistența juridică acordată prin Comitetul pentru Drepturile Omului, condus de patriotul Dușan Pârvulovici, a avea să-l coste mult pe patriotul român. Primul proces a fost organizat de Tribunalul Negotin într-o ședință fulger chiar în zi de duminică, 22 mai 2005, patriotul fiind chemat de îndată prin telefon și judecat, deoarece a informat mass media că în ziua anterioară a avut loc o slujbă religioasă pe ruinele mănăstirii Coroglaș, construită de domnitorul Valah Mircea cel Bătrân în Timok. Intervențiile diplomatice de la București și Belgrad au dus atunci la încetarea procesului și eliberarea patriotului. A fost însă mesajul clar adresat românilor din Timok că statul sârb controlează justiția și îi privește în mod ostil. În 2006, Dușan Pârvulovici s-a aflat la conducerea Consiliului Național al Minorității Române Vlahe, care a declarat limba română ca limba oficială a minorității românești din Valea Timocului. După acea decizie istorică, acum acest Consiliu, la presiunea statului sârb, a devenit ostil românilor din Valea Timocului, susținând o limbă, o cultură și civilizație artificială numite Vlahe. Pe Dușan Pârvulovici, statul sârb îl interoghează prin serviciile secrete și îl judecă neîncetat de atunci. Dușan Pârvulovici a dezvăluit împrejurări uluitoare. Fosta sa soție a fost angajată după divorț în procuratura din Negotin, în cadrul biroului procurorului adjunct de atunci. Jurista stagiar a devenit procuror general adjunct la Negotin după ce a semnat acuzația în rechizitoriu împotriva lui Dușan Pârvulovici. Unul dintre martorii acuzării a primit promisiunea de a lucra în birou de întreținere a calculatorilor în parchetul Negotin dacă va depune mărturie împotriva acestuia. Iar mama stagiarei, fiind judecător la Negotin, i-a luat lui Dușan Pârvulovici ambii copii minori și a repartizat fostei sale soții, cu toate că Centrul de Asistență Socială din localitate nu a fost de acord cu această soluție. Iar în urma acestei soluții, stagiara a progresat la tribunal, devenind judecătoare. Nimic întâmplător. Timp de aproape 10 ani, din 2012, în instanțele sârbești a desfășurat ultimul proces împotriva lui Dușan Pârvulovici, în care au fost schimbați 8 judecători, 4 instanțe, 4 procurori, pentru ca acesta să fie condamnat în final la un an și jumătate de închisoare. După verdict a venit decizia de executare, cu toate că soluția a fost până atunci anulată de 3 ori,
iar calea de atac extraordinară este deschisă. Nu s-a așteptat cu decizia de executare a pedepsei până când soluțiile legale extraordinare devin definitive. Aceste presiuni asupra instanțelor și parchetului din Negotin de la organele superioare din Serbia demască un veritabil proces politic în cazul Dușan Prvulovici. Ringo Dămuranu, deputat Aur de Dolj, președinte Comisia pentru Constituționalitate, membru al grupului parlamentar de prietenie România-Serbia. Vă mulțumesc!